Iată 4 exemplele de șantaj emoțional. Exemplul numărul 1. Șantajel între prieteni. Andreea vrea ca prietenul ei Radu să se joace doar cu ea. Când Radu încearcă să se joace și cu alți copii, Andreea îi spune: dacă te joci cu ei, nu mai ești prietenul meu. Ce face șantajel? Folosește prietenia ca pe un lanț. Radu se simte prins, trebuie să aleagă între libertate și o prietenie. Ce putem spune? Un prieten adevărat nu te pune să alegi. Prieteniile nu se comandă. Exemplul numărul 2. Șantajel în familie. Mihai nu vrea să-i dea jucăria frățiorului său. Mama spune: dacă faci așa, mami nu te mai iubește. Ce face șantajel? Face să pară că iubirea depinde de ce faci, nu de cine ești. Ce putem spune? Iubirea nu se ia. Putem explica: nu speria. Exemplul numărul 3. Șantajel la școală. Irina are un abțibild frumos pe care Victor și-l dorește. Ea spune: ți-l dau doar dacă îmi faci temele. Ce face șantajel? Transformă ajutorul într-un schimb nedrept. Victor se simte obligat, de frică să nu piardă ceva. Ce putem spune? Adevăratul ajutor nu se cumpără. Prietenia nu are condiții. Exemplul numărul 4. Șantajel și sentimentele. Darius îi spune surorii sale: dacă nu vii cu mine acum, înseamnă că nu mă iubești. Ea se simte vinovată imediat, deși voia doar să termine desenul. Ce face șantajel? Încurcă iubirea cu ascultarea. Când iubirea devine un test, dispare libertatea. Ce putem spune? Ne iubim chiar și când spunem nu. Respectul nu se câștigă, e un drept. Șantajel nu țipă niciodată, dar știe cum să spună lucruri care dor în inimă. Hai să-i ajutăm pe copii să înțeleagă: să spui te iubesc nu trebuie să fie o armă. Sentimentele nu se negociază. Respectul se naște din libertate, nu din frică. Mulțumesc! Mai multe exemple le găsiți pe canalul The Mimos în secțiune video. Abonează-te, pune like sau comentează pentru alt conținut de acest fel.